copii ăsta deja. Nu am azi o să locuiesc, bine, nu o să locuiesc și am fost angajată la un ăsta cu prietenul meu de la grădiniță, de la școală, bine, în joc. Și o să mergem să le luăm comandă, gata? Ok, voi că vreți câteva apă, rece sau caldă? Nu cred că mai avem. Deci tu apă. Ce? Păi... Avem sucre. Pac. Nu știu. Prietenul meu a plecat. Te-ai dus. Deși nu găsesc. Am uitat să vă iau comanda aia. Mai dați tu. Am terminat și clienții. Da. Hai bă. Asta. Câte un hamburger. Ea îi prinde bebeul lui mică. Ăsta mă. Al dumneavoastră. Ăsta e al copilului vostru. Micuțule, am mai văzut unul ca tine. Deși doar ce a plecat clienții, cred că să vină acum. Am zis doar ce a venit. Deși sper că v-a plăcut acest video. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!